Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Berbec pentru luna iunie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Berbecii, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate că urmăriți pentru că aveți de-a face cu un berbec. Vom începe cu energiile curente generale pentru luna iunie, să vedem ce se îndreaptă către voi în această perioadă. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, berbecul dorește să afle scurt și la obiect ce-l așteaptă în luna iunie, energia generală, unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației. Energia generală pentru berbec, avem regina de cupe. Este cel mai sensibil personaj al tarotului. Dacă sunteți femeie, în această perioadă, iată, inima voastră este nemărginită. Dacă sunteți bărbați, probabil că veți primi dragostea unei femei. Cine este această femeie din viața voastră? Poate să fie o parteneră de viață, un membru al familiei, poate să fie o mamă, o rudă, o vecină, poate să fie oricine, o colegă, sau poți să fii chiar tu, femeia berbec. Iubirea te caracterizează, dacă ești femeie, să oferi iubire necondiționată, vedem, iar dacă ești bărbat, să primești iubire. Ca bărbat poți primi iubire de la oricine. Poate să fie un tată, o mamă. Iar dacă ești femeie, tu oferi. Și o să spun femeile acum, păi eu de ce să nu primesc? Păi așa cad cărțile. Forța! Iată cum o femeie se vindecă emoțional în această perioadă. Sau poate te ajută pe tine să te vindeci dacă ești bărbat, prin candoarea, prin blândețea sa, prin puterea ei de a înțelege că tu ești femeie. Îți vei reface emoțiile, sistemul tău emoțional se face puternic aici. Deci te pune pe situație, reușești să depășești niște obstacole emoționale ca femeie. Te întărești, să-i domini pe ceilalți cu iubire. Dacă ești bărbat, lasă-te dominat de femeia ta, pentru că, iată ce frumos te domine cu dragoste. Cinciul de monede în poziție răsturnată. De ce citești Camizea, cărțile răsturnate? Uite că așa le citim. Voi știți deja că vă spun mereu, dar poate unii nu știu și mă întreabă. Citesc aceste cărți după metode foarte avansate. Eu văd foarte mult în cărțile tarot și dacă le amestec în ambele direcții, îmi oferă mie posibilitatea să văd și mai mult pentru voi. Cinciul de monede în poziție răsturnată, alături de forță, în poziție dreaptă, depășiți un obstacol. Reușiți să vă vindecați după o părăsire, după un eșec, poate cineva care a fost lăsat pe din afară se vindecă, revine în mare forță. Dacă ești femeie și emoțional, ai fost părăsită, iată cum reușești să te refaci, să fii stăpână pe situație. Mai vedem cum cineva evită, iarăși aici, o rană emoțională prin puterea sa. Parcă treceți peste o situație dificilă, văd, emoțional vorbind. Dacă este vorba despre bani, mai puțin, și acolo poate unii dintre voi, dacă trebuie să achiziționați un obiect, ceva, să nu luați orice obiect, luați ceea ce vă place. Dacă trebuie să achiziționați ceva, mai ales dacă sunteți femeie și vă gândiți că obiectul respectiv este prea scump, femeile poate să-și cumpere în această perioadă, știu eu, bijuterii, rochii, cine știe ceva de pentru voi personal, vă văd aici, vă văd foarte, foarte frumoasă și cu obiecte de calitate, dar vă este teamă că o să cheltuiți prea mulți bani, veți fi mulțumită de obiectul sau de chestiunea pe care o veți cumpăra ca femeie. Și mai văd o femeie care își face ceva la păr, iarăși, asta văd, asta vă spun, și care își mai cumpără o haină sau o bijuterie, iarăși. Dacă îți faci părul un pic mai deschis la culoare, acum nu toată lumea, să vă duceți să vă decolorați la păr sau ceva, dar văd așa, parcă văd că vă prinde bine o culoare un pic mai deschisă, cele care știți că doriți să faceți. Dacă nu, nu vă schimbați culoarea. Dacă aveți de gând, faceți o lună asta. O să vă aducă o mare bucurie.
Ce rămâne la spatele berbecului în luna iunie? Ce nu vă mai interesează? Justiția lumească, supunerea, legile societății, chestiunile oficiale. Dacă este vorba despre niște probleme juridice la unii dintre voi, văd că nu vă interesează în această perioadă, le lăsați ușor la spate pentru că vă preocupați de ceva pentru care are de-a face cu emoțiile voastre. Vă puneți pe picioare într-o chestiune în care ați avut o pierdere, dar justiția cade la spatele vostru. Lăsați deoparte chestiunile care au de-a face cu semnături, contracte, angajamente pe care trebuie să le luați, divorțuri, căsătorii, cine știe, partaj și așa mai departe. Lăsați la spatele vostru, cad ușor în umbră, dacă aveți de făcut așa ceva. Și mai vedem o alegere aici care este nevoie ca cineva să respecte niște reguli. Spune luna aceasta, în perioada asta, mă preocup mai mult să-mi fie bine mie și probabil că voi relua acele acțiuni mai târziu. Avem treiul de cupe în poziție dreaptă la spatele vostru. Cine este în triunghi amoros aici? Nu toată lumea, dragii mei, pentru că văd foarte mult în aceste cărți, am să dau mai multe mesaje, mai multe scenarii, așa cum fac mereu, dar la berbec apare și un trio ceva aici. Nu trebuie să fie neapărat în amor, dar am să vă spun de amor prima oară, cei care sunteți în triunghi amoros. Și este o nedreptate, normal, dacă e triunghi, cineva este căsătorit sau trebuie să facă o acțiune legală, se amână acest lucru. Cei cu triunghiul nu vă mai interesează triunghiul, pentru că este o nedreptate acolo, cineva trebuie să facă ceva, domne, să facă ceva și dacă nu face, pac, îl dau la spate. Cade la spate triunghiul și cade la spate persoana care nu dorește să ia o hotărâre cu dreptate. Dacă n-a luat dreptate aici, treci în spate că nu mai vreau să-ți dau atenție. Poate să fie și într-un parteneriat, nu neapărat pe dragoste. Da? Poate să fie un parteneriat aici de afaceri, un grup, un proiect, ceva în care sunt mai multe persoane implicate și cineva nu ține cont aici de regulile jocului. Vor fi lăsați la spate. Împăratul în poziție răsturnată, clar, împăratul face legea, e răsturnat. Cine face nedreptăți în viața berbecului? Sper să nu fii tu, pe a treia persoană aici. Da, văd un 3 de cupe, niște persoane implicate într-o chestiune care cineva nu se ține de treabă. Poate să fie și bărbatul care este ușor întors pe dos dacă este un triunghi emoțional. Bărbatule, te-ai ars aici că femeia nu mai dorește să te mai aștepte. Sau dacă tu ești femeie, acest bărbat care nu face ce trebuie în această relație cade la spatele tău pentru că tu vrei să fii frumoasă, liberă, cu dragoste, nu vrei să fii părăsită sau ceva pe aici și acest bărbat cade în disgrație. Dacă tu ești bărbat, bine, sper să nu fii tu acest bărbat, da? Poate tu ești corect, dar dacă faci lucruri necinstite, vei cădea la spate aici. Adică nu ți se mai dă atenție. Dacă ești bărbat, trebuie să ții foarte, foarte mult cont de regulile jocului. Dar poate nu ești tu, poate este cineva din viața ta, care îl dai tu la spate pe acest bărbat. Și ia să vedem că ne cade un mesaj aici de urgență pentru berbec. Acest mesaj este vorba tocmai despre ceea ce vorbeam aici. Cine rămâne la spate? Cine, domne, se întreabă berbecul când ne cade mesajul care sparge tălmăcirea? N-are de-a face cu energia generală, ci este un mesaj specific pentru un grup de persoane. Grupul de persoane care sunteți aici pe poziție să pierdeți ceva. Cineva rămâne pe din afară, rămâne cu ochii în soare și se întreabă ce se întâmplă aici, cine pierde. Hai să vedem cine spune tarotul, da? Se pare că bărbatul pierde, dar chiar dacă tu ești bărbat, nu trebuie să însemne că tu pierzi, poate să fie un alt bărbat implicat, da? Lumea. Nu-i nimic, dacă se face o pierdere, se va face o eliberare. Mai bine să pierzi, că scapi de toată problema asta și te vei elibera, despre tarotul, diferent cine pierde. Femeia nu pierde, avem regina de monede care se eliberează, își vede de treaba ei și nu rămâne sub nicio formă pe din afară, dar este posibil ca femeia să lasă pe cineva la spate, iarăși vă spun. Avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă sunt lucrurile ascunse. Probabil că cealaltă persoană speră sau cine știe sau se lasă așa în aer răspunsurile și femeia care este implicată în această chestiune pur și simplu nu mai are chef, își dorește realitate, își dorește belșug, își dorește o viață plină de abundență și nu o să stea aici să aștepte unde nu primește nimic.
poate să fie și un loc de muncă și vedem cum cineva se va lupta să țină la distanță pe altcineva și nici nu o să vrea poate să dea explicații în această perioadă. Deci este clar, femeia nu rămâne pe din afară, dar cineva rămâne în urma ei și va ține la distanță pe acea persoană pentru că ea dorește ca ei să îi fie bine. Să se supere bărbații. Acum văd comentariile voastre că la bărbați nu ne spui. Uite că vă spun dacă așa cad cărțile. Mai departe, nu trebuie să fii tu acest bărbat, este cineva de energie masculină. Berbecul, ce se îndreaptă către voi în luna iunie? 7 de spade. Vedem cum, iată, cineva chiar trebuie să depășească o situație și să își vadă de drumul său. Să plece mâncând pământul pentru că trebuie să-și vadă interesul. Cine își vede interesul? Ești tu care iei ceea ce este al tău și pleci, se pare că lași pe cineva în urmă. Asta este. Sau cealaltă persoană îți va reproșa ceva, trebuie să o iei la sănătoasa cât mai poți acum dintr-o chestiune ca să-ți fie bine. Sau cineva poate pleacă și te lasă pe tine pe din afară. Dar aici parcă simt că tu pleci dintr-o chestie. Nouăle de bute în poziție răsturnată, nu dorești să te mai lupți pentru o cauză care se pare că nu ți aduce o satisfacție, pentru că aici este pericolul unei pierderi și atunci îți vei lua ceea ce este al tău și vei merge într-o altă direcție, nu te vei mai lupta, vei abandona o chestiune în care te-ai luptat pentru ea, dar ți-ai pierdut energia. Și în această perioadă, energia este a ta, vei vedea exact pe unde trebuie să o iei, poate să fie la loc de muncă, în afaceri, în viața de zi cu zi, un parteneriat, iarăși văd, care nu merge de partea ta, o chestiune legală pentru care te lupți, ceva pentru care te lupți, dar te lupți și cu autoritate la anumite persoane, da? Sau te lupți cu persoane care nu sunt integre și atunci nu te vei mai lupta. Păi mai bine iau ce al meu și poate mi-e drumul și apare regele de cupe, dragii mei. Iată cum, energia masculină, aici care își asumă emoțional, deci îl spuneam, nu ne spui la bărbați, uite că vă spun, avem la începutul lunii regina de cupe în poziție dreaptă și se întâlnește cu regele de cupe în poziție dreaptă. Această energie feminină și masculină ne arată ambii, da? Și femei și bărbați care vor trece peste niște dificultăți emoționale, dar nu vor rămâne pe din afară. Dacă ești femeie, te vindeci, devii mai puternică, părăsești pe cineva, dacă ești bărbat, trebuie să ții ca trafusele, să pleci într-o chestiune, să nu te mai lupți pentru acest lucru, pentru că ai de-a face cu persoane care nu sunt integre aici. Dar pe relații de iubire, totuși, există și cupluri foarte solide. Deci, vedeți că eu văd foarte mult în aceste cărți și vă spun mai multe scenarii. Nu avem cu toții viețile la fel, nu poate fiecare berbec în această lună să aibă o viață trasă la Xerox, pentru că nu se poate. Și atunci tu vei urma cursul acestei povești așa cum se aplică la tine. Văd și un anumit cuplu aici care emoțional revine la o realizare, își asumă niște lucruri și parcă cineva, dacă este vorba de triunghi amoros, bărbatul se întoarce acasă. Aș spune că bărbatul se întoarce acasă. Aici la cine știți voi că se aplică? Dacă tu ești într-o relație de lungă durată și nu ai probleme, probabil că vor fi alte chestiuni emoționale peste care veți trece, dar ambii sunt asumați până la urmă și femeia și bărbatul realizează anumite chestii. Cum continuă această lună, 7 de cupe, va trebui să aveți de-a face cu o multitudine de emoții. Viața vă va pune în fața acestor emoții să aveți de-a face cu ele în această lună și veți avea de-a face și cădeți în picioare de aici. Dar trebuie să vă confruntați cu anumite aspecte emoționale, poate la care nu vă așteptați. E de bine, veți crește în această perioadă emoțional și avem roata norocului pentru că se pregătește o schimbare. Destinul vă pune la încercare emoțional ca să vadă cât de puternici sunteți, pentru că o schimbare probabil va veni în viața voastră și trebuie să fiți pregătiți și veți fi. Schimbare de bine. Dar o să vă aduc așa o chestiune de nesiguranță emoțională și avem o regină de bute răsturnată. Voi începe cu mesajul pentru triunghiurile amoroase. Este posibil ca ele să se spargă temporar, definitiv, cine știe cum. Văd un cuplu care se reunește și
o amantă sau un amant care își ia catrafusele. Deci în triunghi amoros, pentru cine-i cazul, nu toată lumea, cei doi care sunt în relație permanentă se pare că se reconciliază. Și acum am terminat cu triunghiul. Pentru restul dintre voi, vedem aici o schimbare care se va face emoțional. Pentru femeie, ea va realiza niște aspecte noi în relația sa de cuplu sau poate la locul de muncă, în care această femeie s-a simțit lăsată pe din afară. Ea își revine în forță și va realiza că anumite lucruri nu contează și că alte lucruri contează. Deci este o schimbare de percepție la femeie pe care o să o atingă pe ea așa, o chestiune de orgoliu aici emoțional și bineînțeles că ea va evolua în această perioadă. Mai departe, în temerile berbecilor, 9 de monede. Berbecul se teme să facă niște cheltuieli foarte mari aici. Cei care trebuie să faceți aceste cheltuieli, bineînțeles că se pune problema aici să investiți o grămăjoară de bani. Vedem 5 de monede este răsturnat. Sunt mulți bani, dar probabil că o veți face până la urmă, zic eu, mai ales dacă sunteți femei, o să faceți această cheltuială. Dacă sunteți bărbați, voi o faceți investiți un pic mai puțin, dar femeia o să facă această cheltuială de o să-l uimească pe bărbat și bărbatul și femeia. Vă e teamă de o cheltuială mare aici. Până la urmă văd niște schimbări în viața voastră totuși, care au de-a face și cu banii, dar sunteți ușor împrăștiați cu banii în această perioadă. Emoțional vă susțineți unii pe alții, triunghiurile rămân la spate, văd integritate emoțională, banii o să vă ia așa ochii ceva și o să doriți să faceți acest lucru, să cumpărați acest lucru. Iar femeia aici o să zică, bă, îl fac și intru la bucluc, ce să facem, asta este, că îmi place, mă atrage. Femeia bagă mâna în buget în această perioadă. Asta este, poate cumpără ceva care îi place ei, pentru ea personal. Și nu o să gândească, o să cumpere așa. Și avem nebunul și o să-i se reproșeze că a făcut o nebunie, dar n-a făcut o nebunie. Dacă îți place obiectul și te bucuri și de această cheltuială, te vei bucura pe termen lung, pentru că, iată, nu odată, de 7 ori te bucuri. Dar cineva așa parcă spune, ai cam trecut ușor măsura. Nebunul, bineînțeles că în temerile voastre vă gândiți că a fost o chestiune de curaj și, mă rog, o să recuperați banii, o să dureze puțin ceva. Să vedem soarele în poziție dreaptă. Teama voastră nu e mare, vă bucurați foarte mult de investiția pe care o să o faceți, poate cumpărați ceva pentru un copil sau mai văd pe cineva care un copil face o cheltuială. Ori cheltuiți pentru un copil și mama văd aici că cheltuie, bagă mâna rău de tot în buget, dar mai văd și un copil care o să facă o cheltuială, poate face o călătorie în această vară, trebuie să dați bani unui copil, văd aici. Nu toată lumea, poate nu aveți copii. Dacă nu aveți copii, cumpărați voi ceva în această vară. O să vă placă mult acel obiect. Dacă este copilul vostru, o să-i dați un pic cam mulți bani, mai ales dacă sunteți femeie. Asta este. Dacă sunteți bărbați, și voi dați așa, da, o să dați vina pe femeie, pe mamă. Las că măta ți-a dat, acum ți-a dat prea mult. Mai glumim, dragii mei, că asta este, la camizeia se glumește. Asta este limba română, nu-i așa? Că așa spune tată. Ți-a dat maică ta. Cine ți-a dat? Nu-i nimica. O să existe aici o divergență dacă unul din părinte dă foarte mulți bani acestui copil. Sper să nu fie bani dați pe amanți, amante. Văd că amanții și amantele rămân la spate. Se vor bucura acest cuplu. Se va bucura de ceva acest cuplu. Văd aici, alături de cei dragi. Și până la urmă, abordarea conștientă, avem asul de bâte, wow! Se deschide un drum, ce să mai, gata, drumuri noi, reconcilieri, pereche de un cuplu aici care a avut de-a face cu niște chestii, să schimbă ceva. Văd un amant sau o amantă, fraților, care rămâne pe din afară, sincer vă spun, dacă este cazul, dar mai spun și aceste lucruri.
Și văd o pasiune care renaște într-un cuplu. Wow, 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 de 3 ori. Dacă nu ești în cuplu și ești singur, poate găsești pe cineva, dar tu dacă găsești pe cineva nou, ești ușor bulversat emoțional, pentru că mai ai și alte propuneri de iubire și trebuie să lași pe cineva care nu e corect aici, să găsești pe altcineva. Văd o activitate emoțională zdravănă la berbec. Dacă vă plac aceste citiri, dragii mei, nu uitați să lăsați un comentariu de apreciere, dați un like dacă vă place și mai ales abonați-vă. Chiar dacă aveți 7000 de abonamente, este gratis abonamentul. În felul acesta mă ajutați pe mine să vin aici lună de lună, să fac gratis pentru voi ceea ce fac, pentru că este foarte greu. Eu trebuie să mă duc la muncă în altă parte, să fac bani să trăiesc, ca să vin aici pentru voi. Abonați-vă, iubiții mei, ajutați-mi canalul. Dacă doriți citiri personale, locurile sunt foarte limitate, numai în funcție de timp, ofer citiri cu durată și până la 2 ore, foarte, foarte amănunțite. Cum mă găsiți, mă întrebați? Apăsați pe linkul din descrierea videoclipului meu. Este linkul meu direct de Messenger. Nu mă căutați după nume pentru că se fură ca în codru pe media socială. Apăsați pe linkul meu și acolo sunt eu. Haideți să vedem abordarea conștientă. Avem steaua răsturnată, o nebunie care se face aici pasională și care un risc, vedem, cineva se împacă cu cineva, cineva se supără care este lăsat pe din afară, dar acolo e nedreptate, așa mă înțeleg ceva. Dar mai văd aici cum un cuplu vine și realizează, băi, este mai bine aici unde suntem, decât să umblăm brambura. Cei care știți că este vorba despre cuplu. Mai văd o femeie care trebuie să-și revizuiască anumite lucruri despre persoana ei proprie, aspect fizic, să-și cumpere ceva, este ușor bulversată emoțional, își reface o anumită energie această femeie, dar cum să spun, este o energie foarte abundentă pentru ea. Va avea o multitudine de emoții această femeie, iar bărbatul e mai liniștit, ăsta lasă mai mult de la el așa, dar văd un bărbat care pleacă dintr-o situație, dacă este cazul, care nu-i mai convine și se întoarce acasă la anumite persoane, dacă e cuplu de lungă durată, fără probleme, fără nimica, vă cam moare pasiunea vouă aici și se poate să mai renască spre sfârșitul lunii, după ce femeia face o cheltuială foarte mare, că îi moare pasiunea la bărbat, și o să-i revină pasiunea. Și o să-i reproșeze că a făcut cheltuiala. Și ei nu-i pasă. Până la urmă îi place ce a cumpărat. Și mai vedem 8-ul de spade în poziție dreaptă. Se pare aici se simt niște presiuni, niște obstacole care nu sunt foarte... obstacolele sunt doar mentale din ceea ce vedem aici. Ceva spune din cauza ta și altul o să spună, băi, din cauza ta. Așa dă vina unul pe altul, dar până la urmă drumul este liber, nu este nimeni vinovat. Până la urmă este o chestiune trecătoare această nebunie sau poate să fie un copil, așa cum v-am spus, care cineva o să-l răsfețe pe acest copil cu niște bani foarte mulți, cu o cheltuială foarte mare. Și până la urmă nu mai se întâmplă nimic rău pentru că iată, asul de bâte zice pe aici îți este drumul, este liber, este deschis, numai mentalul vostru este ușor încuiat, nu trebuie să vă faceți atâtea probleme pentru această cheltuială sau pentru această nebunie care dorește acest copil și are și el un moft aici, faceți-i moftul copilului, că până la urmă uite ce frumos o să iasă de aici. Haideți să vedem, dragii mei, deci este o lună în care sunt mai multe mesaje. Pe loc de muncă, dacă ar fi să întrebăm de loc de muncă, nu este ceva aici nou. Locul de muncă se pare că îți este teamă să te duci la un loc nou de muncă din cauza banilor, ceva văd, dar nici nemulțumit nu o să fii. Probabil că va trebui să mai aștepți cu locul de muncă până se va face o schimbare, până îți va apărea ceva favorabil, că luna aceasta tot ceea ce găsești parcă te uiți și ai o teamă în tine, de la bani îți vine teama cu locul de muncă și de la un contract, un angajament, ceva care nu-ți convine, dar ești pe poziție totuși, chiar dacă în viitor probabil că vei avea un job, așa cum îți dorești, însă acum mai mult pe emoțional te văd, că se fac niște reconcilieri, niște reproșuri mici aici pe aici pe acolo, peste care se va trece până la urmă. În tălmăcirea metafizică, dragii mei, astăzi vom aborda subiectele așa cum facem de obicei. Camizea vă întreabă
sunteți creatorii propriei voastre realități. Și omul spune, eu sunt la mâna destinului, frate, că dacă eram eu creatorul, nu eram fraier să creez o astfel de viață, cream și eu una mai bună. Cu adevărat ești creator, dar ce se întâmplă acum, o să atrag atenția la toate zodiile despre acest lucru, este această nouă dimensiune care se numește 5D, a cincea dimensiune, în care datorită câmpului electromagnetic foarte, foarte concentrat, datorită electronicelor ce se întâmplă pe această planetă, ne aruncă direct 5D, 5D, a cincea dimensiune. Este dimensiune mentală a viselor noastre, în care noi creăm un vis al nostru și apoi, în mod normal, acest vis trebuie să-l aducem la realitate. Sunt tot felul de practici acum. Meditație, vizualizare, regresie hipnotică, ritualuri, am văzut că se fac în grup, se deschid portale, se fac tot felul de chestiuni și oamenii se întreabă, este frumos acolo. Sunt practicile acestea, ne aduc pe moment o satisfacție așa, într-o stare de extaz pe care o obținem în aceste practici și apoi ce se întâmplă când venim cu picioarele pe pământ, de acolo din a cincea dimensiune, este că aici pe pământ nu se întâmplă prea mult și cădem în dificultate și cădem în nemulțumire și nu înțelegem de ce. Dacă acolo în a cincea dimensiune, aceste practici spirituale, reușim să obținem această vibrație, ce facem, Domnule, când ne întoarcem cu ea pe pământ? Eu trebuie să aduc această vibrație din visele mele, din imaginația mea. Îmi doresc un job, să fie așa, un iubit. Sunt foarte multe persoane care sunt conectate cu alte persoane emoțional. Nu se întâmplă nimic în viața lor. Dar, din punct de vedere emoțional și mental, se întâmplă această obsesie în care obsesiv te gândești la o anumită chestiune, o anumită persoană și nu înțelegi de ce. Și alte persoane nu simte la fel. O trebuie să simtă. Păi mi-a zis cineva că îi sufle pereche, că face, că drege, nu simte. De ce? Pentru că tu ești blocat în a cincea dimensiune, în care poți să realizezi orice. Poți să faci dragoste cu cineva acolo, poți să fii, stăpânul universului și te întorci pe pământ. Nu se întâmplă, frate. Și omul vrea să știe. Bă, sunt nebun, am înnebunit. Nu ai nebunit, te-ai rătăcit în a cincea dimensiune, pentru că oamenii nu înțeleg ce se întâmplă acolo. Suntem novice, așa? Și ca și orice novice, într-un univers infinit, bâșbâim pe acolo. Nu este nimeni un mare maestru, dar ne putem folosi de aceste energii, însă vom discuta încet, pentru că cei care urmăriți canalul Camizea 1100 Tălmăciri știți că în fiecare lună aducem anumite informații în tălmăcirea metafizică. Vă uitați, lăsați în comentarii. Avem soarele pe mentalul vostru, lumină, scrie. Mintea superioară, acea minte care te duce la cincea dimensiune, trece acolo sus și îți arată ce viață frumoasă. Viață frumoasă care este a ta. Acolo ai iubire, ai abundență, ești sănătos, ești frumos, ești cine vrei tu să fii. Așa cum oamenii își fac, Instagrame sau asta cu cine vor ei să fie și modifică pozele, aspectul și mai departe, și se întâmplă datorită acestui 5D unde putem să fim cine dorim. Acum se fac și pe media socială, se fac profile așa, cine dorim să fim și când vedem în realitate persoana, spune, stai bă frate că nu seamănă cu ăla de acolo. Deci cam așa se întâmplă și cu acesta, a cincea dimensiune. Ce se întâmplă acolo nu seamănă cu ce se întâmplă pe pământ. Trebuie să aducem ușor, punem această sămânță la cincea dimensiune, punem gândul, punem emoția și creăm visul nostru și odată ce am creat visul nostru și menținem această idee, va trebui să punem emoție și acțiune. Și omul spune, păi ce acțiune să pun, că nu știu. Hai să vedem ce ne spune mintea superioară. Da? Avem soarele care îți arată lumină și căldură în mentalul tău. Vei ști, te va lumina mentalul superior. Îți va arăta direcția. Este lumină, este soare acolo, în mentalul superior. Nu trebuie decât să deschizi ochiul de aici al minții și să vezi cu lumină totul. Avem regina de spade. Universul va trimite pentru voi o femeie care vă va critica. Femeia este trimisă de univers, de mintea superioară, să vă aducă la cunoștință un anumit aspect
care trebuie schimbat în atitudinea, sentimentele, aspectul, cine știe ce trebuie schimbat la voi. Această femeie nu vă spune așa pentru că este rea sau pentru că știu eu cine știe ce dorește de la voi, ci vă spune așa pentru că este inspirată de mintea superioară să vă aducă la cunoștință acest lucru. Este ușor o chestie care vă o să o simțiți ușor tăioasă. Poate să fie o necunoscută, poate să fie o autoritate, o soție, o mamă, o colegă, oricine, o șefă care vă spune ceva, trebuie să faci cu tare lucru, să trebuie să schimbi un anumit aspect, să vezi că aici ai greșit, să vezi, îți atrage atenția. Iar tu o să simți, mamă, ce are asta cu mine? N-are nimic cu tine. Ia acel mesaj, ia acel aspect care ți aduce, pentru că îți va prinde foarte bine dacă dai ascultare, pentru că mintea universală îți vorbește prin acea femeie. Cu dragoste îți vorbește chiar dacă tu zici, wow, mamă, ce mi-a spus asta. Este inspirată, nu este vorba, nu vine din gura și din mintea ei, ci vine din inteligența universală. Deci o femeie va fi mesager pentru tine și îți va spune o chestiune pe care va trebui să ții cont. Este un secret din istoria ta akashică pe care universul ți-l dezvăluie prin această femeie. Și pare o să te deranjeze puțin acest lucru. Dar, iată, tocmai aici este taina. Ce vei face cu această informație? Pentru că va trebui tu să dezlegi un mister. Avem soarele. Mintea superioară îți comunică lumină, mesaj pozitiv, care te va schimba în bine. Regina de spade vine și ți-l aduce cu sabia. De unde vine acest mesaj? Iată, din Cartea Cunoașterii. Avem aici Cartea Cunoașterii, de unde această persoană de gen feminin va lua mesajul, ți-l aduce cu sabia, dar te va lumina acest mesaj dacă ții cont de el. Iată ce taine frumoase pentru berbec în această perioadă. Ce ne spune inima? Mentalul și inima trebuie să cadă de acord ca noi să putem să facem o acțiune pentru visul nostru. Am pus visul în a 5-a dimensiune. Inima mea trebuie să vibreze. Dacă visul meu este că iubesc pe cineva care nu e disponibil, care e însurat cu altcineva, care și ce opțiune să fac? Nu faci nimica. Tu trebuie să pui dorință. Ce care e dorința ta? Da? Nu poți să pui o dorință pe o persoană, trebuie să pui o dorință pe o emoție. Vreau iubire. Și dacă persoana aceea nu este disponibilă, eu tot vreau iubire. Nu o să-mi schimb acum o dorință că nu este persoana disponibilă. Vreau iubire. Și universul va trebui să manifeste această iubire pentru tine prin alte modalități. Hai să vedem ce spune inima la berbec. Muntele Hermitului. Ai nevoie de o perioadă de singurătate pentru a te lumina și pentru a te elucida și pentru a evolua spiritual. Păi nu convine. Cum să stau singur, dom'le? Inima ta are nevoie de maturizare. Spune inima aici. Lasă-mă în pace, spune inima. Adu-mi, dom'le, lumină. Vei găsi lumina, dar este un drum lung. În ce anume chestiune trebuie tu să te luminezi cu maturitate aici? De unul singur trebuie să o faci. Ești încălcit. Este o situație în care mai multe persoane poate au fost încălcite în inima ta aici și creează un conflict. De aceea ai nevoie de o pauză ca să descălcești conflictul acesta, să găsești drumul. Te eliberezi de un conflict emoțional. Nu este un conflict neapărat care te afectează, dar este o chestiune care se bate în cap în cap interesele mai multor persoane și nu reușești să ieși de aici. Scoate-te tu, ți se spune, stai deoparte și mergi pe drumul tău emoțional, că persoanele celelalte sunt încălcite. Și vedem cei doi cai. Tu vei merge pe drumul tău și cealaltă persoană va merge pe drumul său. Da? Deci există în inima ta o încălceală emoțională. Aici cu cineva care se bat cap în cap interesele voastre, tu mergi pe drumul tău și acea persoană merge pe drumul său. Și apoi drumul acesta se va descălci pentru tine și în inima ta vei avea o epifanie și tu și cealaltă persoană. Descălcește-ți inima, lasă pe cealaltă persoană să plece în drumul său. Dar nu înseamnă că tu vei rămâne singur. Vei iubi pe acea persoană, dar trebuie să te detașezi. O perioadă, cel puțin, vedem muntele Hermitului care îți arată singurătate, ascensiune. Vedem persoanele încălcite care se bat cap în cap, emoțiile voastre și vedem cum cei doi cai își urmează fiecare direcția sa. Nu merge încolo, celălalt merge încolo și se eliberează aici sufletul tău și inima ta și va vedea un adevăr. Ca să poți vedea adevărul inimii tale, trebuie să te descălcești de această încălcire emoțională.
Pentru fiecare va însemna altceva. Poate este vorba despre o altfel de relație, nu neapărat amoroasă, de familie, de colegialitate. Ce ne spun ghizii spirituali pentru berbeci? Mesajele. Avem 8 de monede, folosește-ți creativitatea pe muncă, pune un efort în munca ta și ești la cârma banilor, ți se spune. Ce trebuie să faci tu în această perioadă? Poate să pui iubire, poate să iei sfatul acelei femei care vine și ți-l aduce, cine știe. Ești la cârma banilor. Wow, ce mesaj frumos! Exact. Ți se va aduce o înștiințare sau poate o idee nouă. Cineva ți aduce această idee, nu este ideea ta. Este o chestiune care o afli printr-un mesaj, știu, poate la locul de muncă, poate este o nouă directivă care se dă, poate este o nouă lege, poate să aibă de-a face și cu legea. Este o sabie. Aici este o chestiune de inteligență, de hotărâre. Trebuie să iei o hotărâre. Poate să elimini ceva din viața ta sau să schimbi o direcție care îți va aduce ție cârma banilor și a succesului. Iată schimbarea, ghizii spirituali vor ghida această persoană să-ți aducă ție o anumită chestie. Deci va trebui să fii pe fază și să înțelegi acel mesaj. Poate îți cauți de muncă și cineva spune, du-te acolo, vezi că se fac angajări sau voi trebuie să mai faci o specializare tu ca aici, mi se pare că nu ai destulă specializare. Ia această informație și du-te și fă. Trebuie bineînțeles, trebuie să-ți convine ce auzi, normal, nu să faci așa numai că ți-ai scamizea. Dar o să fie ceva destul de greu, totuși, pe care dacă faci vei avea un mare succes, ți se spune. Și mai vedem aici o altă persoană care greutăți. Tu vezi în jurul tău persoane care greutăți și îți faci probleme pentru ei. Se spune nu să mai face probleme pentru ei, pentru că te lași pe tine deoparte pentru alții. Nu te mai lăsa deoparte, trebuie să tai aceste energii. Iată, ne spun ghizii spirituali, care este chestiunea, trebuie să te ocupi de tine, să-ți meargă bine. Pentru că dacă ție îți merge bine, îi vei putea ajuta pe ceilalți. Dacă te sacrifici să ajuți pe ceilalți și ție nu-ți merge bine, n-ai să poți să-i mai ajuți. Pune-te pe primul plan pe tine, elimină ușor ceea ce te îngreunează de la alte persoane și pune toată această putere în ceea ce creezi tu și când tu ești bine, îi vei ajuta pe ceilalți. Nu te lăsa pe tine ca să le fie bine celorlalți, îți spun ghizii spirituali. Dar vei vedea această persoană îngreunată și o să spui, aoleu, ce fac? Nu o să ai timp, probabil, nu o să ai energie. Nu nimic, ocupă-te de tine și va beneficia și altă persoană mai târziu de pe urma aceasta. Avem aici, te avem pe tine care ai roata banilor și abundenței materiale în mâna ta. Va trebui să folosești această spadă să elimini ceva. Ce anume trebuie să elimini? Iată persoana care este îngreunată și care te ține pe loc. Cine este îngreunat și te ține pe loc? Elimine temporar și vezi de drumul tău. Poate trebuie să faci o școală, poate trebuie să faci o călătorie. Poate știi ce trebuie tu să faci pentru dezvoltarea ta personală. Fă acest lucru și apoi vei ajuta pe cealaltă persoană, ți se spune. Iată ce frumos pentru berbec. Aceasta a fost tălmăcirea. Dacă ați urmărit până aici, lăsați-mi un comentariu. Vă mulțumesc frumos. La revedere!